Dacă ar trebui să vă recomand o singură prăjitură de Crăciun, atunci prăjitura Fanta ar fi aceea. Are un blat pufos din cacao, cremă fină de brânză și un jeleu natural de portocale. Se face simplu, ușor, este pufoasă și gustoasă. Este prăjitura minunată pentru sărbători, așa că trebuie neapărat să o încercați și voi. Ingrediente. Pentru blat vom avea nevoie de 5 ouă, 150 de grame de făină, 200 de grame de zahăr, 30 de ml de ulei, 30 de grame de cacao și puțină sare. Pentru glazură vom avea nevoie de 1 litru de suc natural de portocale, 100 de grame de zahăr și 100 de grame de amidon de porumb. Iar pentru cremă vom avea nevoie de 500 de grame de brânză dulce de vaci, 250 de grame de mascarpone, 100 de grame de unt moale, 200 de grame de zahăr pudră cu aromă de vanilie și o linguriță de esență de portocală. Această prăjitură Fanta nu este una grea, însă are câțiva pași pe care trebuie să-i urmați. Voi începe cu blatul pentru că va trebui să se răcească și voi pune ouăle într-un bol mai mare. Țineți cont să le lăsați la temperatura camerei înainte pentru a se bate mai bine. Peste ouă voi adăuga zahărul și sarea și voi mixa foarte bine totul, astfel încât ouăle să-și tripleze volumul. Când ouăle sunt bine bătute, trebuie să arate cam așa. Iar în acest moment putem adăuga făina și cacaoa, dar înainte le voi amesteca. Voi pune din acest amestec puțin câte puțin și voi amesteca ușor, cu mișcări largi de jos în sus. Voi alterna, punând câte puțin și din ulei. Torn compoziția într-o tavă cu dimensiunile de 35 pe 25 de centimetri. Tava este tapetată cu hârtie de copt. Nivelez foarte puțin, doar cât este nevoie. Pentru că este o compoziție foarte aerată, nu vă jucați prea mult cu ea sau nu o întindeți prea mult, pentru că veți pierde aerul din interior, iar blatul nu va mai fi pufos. Și voi pune tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute sau până când blatul este bine copt. Blatul s-a copt și arată foarte bine, este și foarte pufos. Îl las acum să se răcească complet, iar între timp mă ocup de cremă și de glazură. Crema este și ea foarte simplă și foarte ușor de preparat. Voi începe cu brânza dulce, pe care o pun într-un bol mai mare. Peste ea voi adăuga zahărul, untul moale. Țineți cont că atât brânza dulce cât și untul trebuie să fie la temperatura camerei și doar mascarponele să fie rece. Voi adăuga și esența de portocală și voi mixa foarte bine totul. După ce am amestecat foarte bine brânza dulce, voi pune și mascarponele rece și mai amestec puțin, doar cât să-l încorporez. Aveți grijă să nu amestecați prea mult, pentru că mascarponele se poate tăia. După ce am încorporat bine mascarponele, cam așa va arăta crema. Puteți vedea că a căpătat consistență și este foarte fermă. În acest moment poate fi pusă peste blatul răcit. Glazura este și ea la fel de simplă ca restul rețetei. Voi începe cu sucul natural de portocală, pe care îl pun într-o cratiță. Și neapărat să folosiți suc natural, pentru că este mult mai gustos și mult mai sănătos. În el voi adăuga amidonul, și zahărul. Voi găti totul la foc mic, amestecând continuu, pentru că nu vreau să se ardă crema. Când crema s-a îngroșat și a început să fiarbă, este gata, așa că pot opri focul și aceasta este consistența pe care trebuie să o aibă. Trebuie să arate precum o budincă. O voi acoperi acum direct la suprafață pentru a nu face crustă și o voi lăsa să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Peste blat voi adăuga acum crema de brânză,
În acest moment, dacă doriți să însirupați blatul, o puteți face. Eu aș folosi suc de portocale neîndulcit, care va fi perfect în această combinație. Nivelez cât se poate de bine crema de brânză. Peste crema de brânză voi pune glazura care s-a răcit la temperatura camerei, iar pentru a fi cât mai ușor de întins, o voi pune cu lingura din loc în loc. O voi nivela apoi cu mare grijă în toată tava. Voi pune acum prăjitura la frigider pentru cel puțin 6 ore, însă este cel mai bine să o lăsați peste noapte. Prăjitura asta peste noapte la frigider, așa că am putut să o feliez. Bineînțeles că arată absolut minunat, această rețetă este foarte bună, iar prăjitura Fanta este perfect de fiecare dată. Deși asta peste noapte la frigider, blatul este foarte pufos, crema este fină, iar jeleul este absolut perfect. Dacă doriți, puteți transforma această prăjitură și în tort și vă asigur că va fi un succes. O puteți tăia în bucăți mai mici sau mai mari și o puteți decora după cum doriți. Este minunată pentru sărbători, dar și pentru orice altă ocazie specială. Sper de suflet să o încercați și să vă placă. La revedere!